Vă salut, dragii mei internauți, și ce vreau să vă arăt în spatele acestei uși, după cum se vede ceva puțin acolo în spate, este o centrală pe peleți de la Fornello. Ce vreau să vă spun despre această centrală este că o am aproximativ de 2 ani, după cum se vede, uitați aici, da? Totul este plin de fum și fulingină. Trecem peste asta. În primul an, când am început să o curăț, în partea de sus, aici în interior, are o tablă groasă care era praf, practic era ondulată și găuri de jur împrejur după primul an de funcționare. De această centrală este folosită o tablă, nu știu cum să zic, nu e oțel sau e o tablă care se topește practic la căldură. La temperatură se moaie și o îndoi cu mâna. Practic dacă iei un patent, încep să o îndoi cu mâna când se încălzește. Și vreau să vă zic cum stau eu în frig de mai multe zile din cauza acestei rezistențe care aprinde peleți în partea de jos, o să vă arăt eu după aia. Și sunt la a doua deja schimbată, care costă în jur de 350 de lei pe site-ul Fornello și la liber pe net dacă o cauți, pe alte site-uri o găsești la 220 și dacă o mai cauți o găsești și la 400 de lei. Aceeași piesă, același lucru și pe site-ul lor 350 și pe alte site-uri 220. Dacă mai cauți o găsești la 200 de lei. Până aici totul e cât de cât ok. La 2 luni schimbăm câte o piesă de asta. După cum vedeți aici am un aspirator pe care îl folosesc de câte ori pe zi, de 3 ori, 4 ori pe zi să curăț în partea de jos a centralei. După cum se vede aici am deschis. Centrala e curățată constant în partea de jos aici la focar, dar ce vreau să vă zic, după primul an de funcționare, ea a început să se topească, a apărut prima gaură, după cum se vede în partea de jos, vedeți, da? Ce gaură a apărut. Tabla a fost practic arsă, topită. În partea de sus, după cum vedeți aici, toată tabla este topită și arsă. Este un fier foarte prost folosit aici. Dacă mă pus cu el, uitați aici, practic îl îndoi cu mâna. Și în partea de jos aici, dacă vă uitați pe unde vine aerul ăsta, au început să apară găuri după 2 ani de zile, adică o a doua iarnă în care folosesc această centrală de la Fornello, care nu recomand, deci nu recomand absolut deloc. Centrala asta e pe peleți și în primul an vreau să vă zic că acest recipient în care vin peleții a fost arsă, toată, găurită, practic era rămas numai fundul după primul an de funcționare cu o curățare cu aspiratorul de 3-4 ori pe zi. Și după am avut niște table de inox, după cum se vede aici, și am construit, bine, după ce l-am făcut din tablă înapoi recipientul, după cum se vede aici în video, l-am refăcut din tablă, o tablă oțelită de punte de vapor, ceva de genul, un capac de la un vapor, ceva foarte tare. Vreau să vă zic că a rezistat aia mai mult ca tabla care au folosit-o cei de la Fornello. Nu recomand această centrală pentru utilizatori casnici, nici să o țineți într-o încăpere unde aveți practic alte obiecte. Dacă vă pricopsiți cu această centrală de la Fornello, sper să nu vă pricopsiți cum am pricopsit și eu, că abia aștept să scap de ea, o duc la fier vechi.
o țineți undeva afară în curte, cât mai departe de casă, că aceasta este o bombă cu ceas. Să vă feriți de acest model de centrală, Fornello, da? Nu am nici cu dun și nu-i cunosc, nu i-am văzut, nu i-am auzit, doar că e părerea mea de utilizator. Eu o țin demontată, practic, nu am nevoie de garanția lor, pentru că e o centrală praf, ceea ce nu pun garanție pe acest recipient, nu pun garanție pe acest aprinzător, nu pun garanție că eu știu ce chestii se strică la ei și ce minusuri au și atunci nu-ți dă garanție pe absolut nimica, doar că vorbă multă sărăcie omului. Așa. După cum vedeți aici, nu vreau să o mai demontez acum, dar e topită practic o tablă foarte de material foarte prost folosit la această centrală, ceea ce nu recomand. Să cumpărați, să vă cheltuiți banii și după care să plângeți pe acasă. Tot timpul o țin demontată. Practic, după al doilea an de funcționare, vreau să vă arăt aici în spate, e un motoraș care învârte pedeții, șnecul. E undeva aici în spate, nu pot să vi-l arăt, încerc. Uitați-l, acesta a căzut jos, domnule. Deci pur și simplu a căzut jos. De ce nu merge centrala? M-am chinuit 2 zile, m-am sucit, m-am învârtit, sunt pe stânga, în dreapta. Când mă uit, aud motorul a căzut jos. Vă dați seama, motorul de la șnec să cadă jos. Pur și simplu, fără să-i faci nimic. Ce să vă mai zic despre această centrală? Ce vreți să mai știți? În setări aici trebuie să fii profesionist să poți să folosești aceste setări. Dacă vă dau, bine, are o carte prin care trebuie să o citești, e ca la orice lucru de prima mână, ăsta este rezultatul. N-am avut bani să-mi iau o centrală de 20.000 de roni și așa că am ales această centrală care nu o recomand să o cumpărați de la Fornello. E părerea mea. Acum voi luați-vă ce doriți. Nu știu care mai aveți centrale de la ei și ce modele aveți, dar modelul meu nu vi-l recomand. Am cenușă și funingină până în casă. Hainele toate sunt de funingină. După cum vedeți, eu când intru aici la centrală am un halat pe care îl folosesc să umblu în jurul centralei, că mă fac plin de cenușă și negreală și o negreală foarte, uitați aici pe perete, da? Uitați, uite. Deci pe priză, uite, fac desen. Eu dacă mă pun aici și vă arăt acum cum desenez. Uitați. Deci nu recomand această centrală Fornello să o cumpărați. Asta e partea de jos, care este pe cale de dispariție, încet, încet se va mânca. Eu o să mai cumpăr acum încă un aprinzător de ăsta la 250 de lei, 220 de lei de pe net. Nu o să-l cumpăr de pe site-ul lor, care este 350 de lei. Acest recipient am înțeles că pe site-ul lor este în jur de 500 de lei și dacă îl căutați pe net sau dacă sunteți sudor de meserie, îl faceți cu 100 de lei, 200 de lei maxim. Și dacă îl mai căutați pe net, vedeți că sunt niște sudori care vă fac astfel de recipiente pentru peleți. Dar aveți mare grijă să fie dintr-un material mai bun pentru a nu se topi în timp. Nu vreau să demontez acum partea de sus, dar o să o demontez că vreau să o curăț. Și atunci o să vă arăt partea de sus unde vin șuruburile și are un capac în partea de sus din tablă care e făcut dintr-un material foarte prost și s-a făcut ca valurile Dunării. În încheiere, ce vreau să vă zic despre centrala Fornello? Nu recomand utilizatorilor casnici care vor să țină într-un spațiu mai închis, cum am eu aici, un spațiu de mică spălătorie, care s-a făcut praf tot aici, uitați aici,
echipamente noi, tot s-a făcut praf aici, uite. Da? Și acum am și un mesaj pentru voi. Nu. Vă salut și ne auzim la un alt video. Sper că centrala când o duc la fier vechi.